Pace și bună seara, fiți binecuvântați, frați, sfinți, prea iubiți de Domnul. Ne bucurăm să fim încă o dată la părtășie. În dimineața aceasta, după masa sau seara aceasta pentru unii dintre noi, vrem să dezbatem un subiect frumos, un subiect necesar, util pentru viața duhovnicească fiecărui creștin, vorbind despre rolul semnelor și a minunilor pe paginile Sfintelor Scripturi. Ne bucurăm să fie cu noi în seara aceasta fratele Ezechiel Suciu. Dumnezeu să-l binecuvinteze și să-i dea Amin. călăuzire și ungere. Frate Ezechiel, te ascultăm, fii binecuvântat. Amin. Doamne ajută, Doamne dă izbândă. Amin. Aș începe să citez măcar 2 versete, 3 din Scriptură, ca să pornim oarecum de undeva, ca un leitmotiv al serii. Evrei 1, primele 2 versete, autorul spune acolo așa: după ce le-a vorbit în vechime părinților noștri prin proroci, în multe rânduri și în multe chipuri, și subliniez în multe chipuri, adică lipsește șablonul în lucrarea Duhului. De aceea zice în multe chipuri. Dumnezeu, la sfârșitul acestor zile, ne-a vorbit prin Fiul, prin Iisus Hristos, pe care l-a pus moștenitor al tuturor lucrurilor și prin care a făcut și veacurile. Iar în Ioan 4,48, Iisus, Domnul, se adresează celor flămânzi care alergau după semne și minuni. Iisus i-a zis în chip mustrător: dacă nu vedeți semne și minuni, cu niciun chip nu credeți. Și Iisus era trist în sensul acesta. Am pornit la cercetarea acestui subiect în urma întrebării unui frate zilele trecute, unui frate slujitor, un frate păstor, un om al lui Dumnezeu, sincer, care mi-a pus următoarea întrebare: frate Ezechiel, e nevoie întotdeauna de un semn sau de o minune la botezul cu Duhul Sfânt? Acum, noi știm că în mărturisirea noastră de credință, de obicei se spune că da, trebuie să existe un semn. Unii spun chiar un singur semn, alții spun unul din semne, unul din daruri, unul din minunile pe care Dumnezeu le poate face acelui slujitor. Ca să răspund la o astfel de întrebare, zic eu, specifică, punctuală, am zis că e nevoie să răspundem la întrebarea mai generală, titlul întâlnirii noastre: care este rolul semnelor și a minunilor? Acum, noi știm din Scripturi că Dumnezeul nostru este viu, că El a vorbit, vorbește și va vorbi cât vor ține veacurile. În Psalmul 50:3 spune așa: El vine și nu tace. Și Dumnezeu vine înspre noi de mii de ani și nu tace. În timp ce vine spre noi, El vorbește. Și ne-a vorbit, cum se spune, în multe feluri și în multe chipuri. În adevăr, știm din Scripturi și din experiență că Dumnezeu a vorbit și mai vorbește prin creație. E o Biblie, să zic așa, fără cuvinte, creația lui Dumnezeu. Apoi prin istoria omenirii, evenimente majore în care s-au arătat slava sau dreptatea sau intențiile lui Dumnezeu. Apoi, mai ales în Israel, prin prorocii inspirați de Duhul Sfânt. El vorbește de asemenea prin sfatul înțelepților, mulțimea sfetnicilor, te scoate din încurcături. Apoi prin uși deschise, uși închise, cum zicem noi, adică Dumnezeu poate să te călăuzească, să-ți vorbească, blocând anumite uși și deschizând altele pentru tine. Și în mod deosebit, subliniem noi, prin cuvântul lui scris, adică prin Sfânta Scriptură, că tot cuvântul lui Dumnezeu este de folos, spune Apostolul Pavel, și ajută pe omul lui Dumnezeu să fie destoinic în orice lucru. E bine, lângă acestea, adăugăm noi astăzi și subliniem că mai există un mijloc special și excepțional, chiar aș zice, prin care Dumnezeu ne mai vorbește. Cel al semnelor și minunilor prin care Domnul comunică, mai mult sau mai puțin codificat. Adică câteodată trebuie să te gândești ce au vrut să spună Dumnezeu, cu oamenii cărora decide El să le vorbească în felul acesta. Elihu, de exemplu, zice în Iov 33, versetul 14, 15 și 19, că Dumnezeu vorbește când într-un fel, când într-altul, iarăși lipsește șablonul.
și subliniez a doua oară lucrul acesta, că e esențial pentru meditația serii. Dar omul nu ia seama, omul nu pricepe, omul nu decodifică vorbirea lui Dumnezeu, nu-i atent, nu-i sensibil, nu-i pregătit. Și dă aici 3 căi, bine, nu sunt toate, dar dă 3 căi Elihoci. El vorbește prin vise, uneori prin vise, că doar nu la toată lumea vorbește prin vise, alteori prin vedenii de noapte și versetul 19, și prin durere, spune cuvântul lui Dumnezeu. Și am zice eu că mai ales prin durere, de aceea e plin de durere pământul. Pentru că Dumnezeu vorbește în mod deosebit prin durere locuitorilor pământului. Ei, bine, toate aceste 3 tipuri de mesaje divine sau căi de transmitere a mesajelor divine, trimise prin vise, vedenii de noapte sau durere, sunt dintre cele pe care le recepționăm, noi zic, oarecum pe cale naturală. Dacă spune cineva, am avut un vis, noi zicem, cine n-are vise? Toată lumea visează. Dar e o cale naturală, dar totuși cu influență sau cu acoperire divină. Însă semnele și minunile lui Dumnezeu sunt foarte diverse, cum am spus, fără șablon. Ele pot îmbrăca, cum am spus, forme naturale sau forme supranaturale de manifestare a lor. Care este, deci, rolul intenționat de Dumnezeu când El îngăduie, și subliniez iarăși cuvântul îngăduie, să se facă semne și minuni în dreptul sau destinate unor oameni? Am zis îngăduie ca să sugerez faptul că Dumnezeu gestionează cu mare grijă producerea semnelor și minunilor. Și acest cuvânt îngăduie nu mi-aparține mie, ci l-am preluat de la doctorul Luca, care îl folosește în descrierea misiunii apostolilor Pavel și Barnaba, Fapte 14:3. Totuși, Pavel și Barnaba au rămas destul de multă vreme în Iconia și vorbeau cu îndrăzneală în Domnul. Ce vorbeau? Evanghelia, cuvântul lui Dumnezeu. Asta e esența. Iar Domnul adeverea cuvântul privitor la harul său și îngăduia să se facă semne și minuni prin mâinile lor. Adică cuvântul era însoțit și de semne și minuni. Dar regele era cuvântul, restul era alaiul care dădea slavă acestui cuvânt, însoțitorii cuvântului. Dar regele rămâne rege și fără însoțitori, doar că însoțitorii dau mai multă greutate, mai multă slavă împăratului, să zic așa, adică cuvântului. Răspunsul la întrebarea, deci, pusă de noi este, zic eu, destul de simplu. Dumnezeu îngăduie să se facă semne și minuni, deci nu abuzează, îngăduie, le gestionează cu mare grijă, să se facă semne și minuni, în primul rând pentru a stimula credința, pentru a-i călăuzi și pentru a-i învăța pe cei sinceri aflați în imposibilitatea de a găsi aceste haruri pe alte căi, cum ar fi cuvântul scris sau sfatul celor din jur și alte căi de care am pomenit. Astfel, de exemplu, Domnul a îngăduit să se facă semne și minuni în Egipt pentru a smulge din necredință și idolatrie pe urmașul lui Avram, aflați fără cuvântul scris, fără proroci și fără oameni ai credinței în jurul lor. Cităm, de exemplu, Exod 4, 8, 9 și 30, 31. Dacă nu te vor crede, a zis Domnul către Moise, adică poporul tău nu o să te creadă, și nu vor asculta glasul celui dintâi semn, vor crede glasul celui de-al doilea semn. Dacă nu vor crede nici aceste 2 semne și nu vor asculta de glasul tău, fă pe a 3-lea semn, să iei apă din râu, să o torni pe pământ și apa care o vei lua din pământ se va preface în sânge pe pământ. Versetul 30. Aron a istorisit toate cuvintele, deci iar a început iar că cuvântul este prioritar și rege, pe care le susese Domnului Moise. Și Moise apoi a făcut semnele înaintea poporului. Rezultatul, versetul 31. Poporul a crezut. Astfel au aflat că Domnul îi cercetau pe copiii lui Israel, că le văzuse suferința și s-au plecat și s-au aruncat cu fața la pământ. Sau Exod 10:2. Să istorisești fiului tău și fiului fiului tău cum m-am purtat cu egiptenii. Adică să istorisești cuvântul experienței cu Dumnezeu. Și ce semne am făcut în mijlocul lor. Și veți cunoaște că eu sunt Domnul. Cum veți cunoaște? Povestind planul și lucrările lui Dumnezeu și
spunând despre semnele care au fost făcute. Nu neapărat le mai face, dar au fost făcute. Și asta poate fi suficient pentru unii oameni. Observația, ci minunea cu toiegele și primele 5 urgii au fost o ofertă de a crede chiar și pentru faraon și pentru oamenii lui. Căci abia de la a 6-a urgie Domnul îi împetrește inima lui faraon, pentru că el și-a împietrit-o până aici mereu și mereu. Și ca urmare Domnul a socotit că de la a 5-a în sus urgie să-l împetrească Dumnezeu. A trecut linia roșie. Și darul limbilor, de exemplu, zice Pavel, are acest rol de a stârni credința. 1 Corinteni 14:22. Limbile sunt un semn nu pentru cei credincioși. Cei credincioși n-au nevoie de acest semn ca să creadă cuvântul lui Dumnezeu, ci pentru cei necredincioși. Și așa că nu ne mirăm că de Rusalii 3.000 de suflete aproape au crezut. De ce? Pentru că le-a venit Evanghelia, lucrurile minunate ale lui Dumnezeu, pe limba lor, pe care oamenii aceia, apostolii, nu o cunoșteau. Și a fost un semn extraordinar pentru cei de atunci. Dar, zicem noi, și trebuie să verificăm lucrul acesta, după ce le-a fost descoperit Dumnezeu cel adevărat și planurile lui cu privire la ei în legea lui Moise, voia lui, planurile lui Dumnezeu, felul de a trăi viața, Domnul n-a mai făcut risipă și n-a mai îngăduit, folosesc iar cuvântul îngăduit, să se facă multe semne și minuni mari și minunate. De exemplu, în Luca 16, versetul 27 la 31, știți întâmplarea aceea pe care numai Dumnezeu, Hristosul, o putea spune de dincolo de perdeaua de materie, unde în gura Domnului Hristos sunt următoarele cuvinte. Bogatul i-a zis lui Avram, rogu-te, dar, părinte Avrame, să-l trimis pe Lazar în casa tatălui meu, căci am 5 frați și să le adeverească aceste lucruri, adică că mergem înaintea lui Dumnezeu cu sufletul, ca să nu vină și ei în acest loc de chin unde a ajuns el. Avram i-a răspuns, bună idee, nu? Așa le-a răspuns. Mă, la asta nu m-am gândit, mă. Într-adevăr, o minune pe ăștia îmi duplecă și vin la pocăință. Ce face Avram? Îl au pe Moise și pe proroci, să asculte de ei, adică cu alte cuvinte, au Biblia lor, Vechiul Testament îl numim noi. Nu, părinte Avrame, insistă ăsta, nu-i destulă Biblia, căci dacă se va duce la ei cineva din morți, se vor pocăi. Și iată răspunsul lui Avram. De fapt, sunt cuvintele lui Hristos puse în gura lui Avram. Dacă nu-i ascultă pe Moise și pe proroci, nu vor crede nici chiar dacă ar învia cineva din morți. A spus adevărul Avram sau Domnul Hristos aici? Sigur că da. O învia din morți și Hristos, o învia din morți Lazar înainte de Hristos. Și nu au crezut. Ba dimpotrivă, la învierea lui Lazar s-au hotărât să-l omoare și pe Hristos. Vă dați seama ce credință o stârnit în ei? O stârnit împotrivire, nu credință. Domnul Iisus de asemenea a făcut semne și minuni pentru a stârni credința ucenicilor săi și a le dovedi mesianitatea lui, că el e Mesia. Ioan 2,11. Acest început al semnelor lui, e vorba de transformarea apei în vin la nuntă, un semn supranatural. L-a făcut Iisus în Cana din Galileea. El și-a arătat slava sa, dumnezeirea, puterea lui, mesianitatea lui. Și ucenicii lui au crezut în el. Cu ce scop Domnul a făcut minunea aceea? Cu scopul ca ucenicii lui, care încă nu știau, mă, este el cel promis de Moise și de proroci sau așteptăm pe altul. Dar când ucenicii mai târziu alterează scara valorilor spirituale, devenind foarte entuziasmați la minuni și la semne, precum de exemplu că le sunt supuși și dracii, Domnul Iisus vine imediat cu o corecție necesară pentru ei. Cei 70 s-au întors plini de bucurie și au zis, Doamne, chiar și dracii ne sunt supuși în numele Tău. Totuși, zice Domnul, să nu vă bucurați de faptul că duhurile vă sunt supuse. Cum să nu ne bucurăm, Doamne? Păi cum? Dar asta e o mare bucurie să vezi cum lucrează puterea Duhului în noi. Și bucurați-vă că numele voastre sunt scrise în ceruri. Iată ce înseamnă să inversezi motivele de bucurie.
Mântuirea este motivul mare de bucurie, pentru că minunile și semnele nu le ai în toată ziulica să te poți bucura. Dar mântuirea lui Dumnezeu este o constantă pentru fiecare zi din viața noastră. Și cineva zicea, cu ce îi aduci, cu aia trebuie să-i întreții pe mulți dintre credincioși. Dacă îi aduci cu minuni, le trebuie minuni în fiecare zi. Așa. Dar dacă îi aduci cu Evanghelia, le trebuie Evanghelie în toată ziua. Știi? De aceea Evanghelia este prioritară. Dar slăvesc pe Dumnezeu că de multe ori, ca să ajute pe cel îndoielnic și slab în credință, Domnul îngăduie și minuni și semne. De dragul omului, de dragul celui slab, de dragul lui Toma. Măi, Toma, nu te fericesc că ți-o trebuie semne. Dar uite, îți oferă asta că mi-e drag de tine și nu vreau să te pierd și să stănesc credința. Și l-a făcut apostol care a murit pentru Domnul. Aflarea mântuirii lui Dumnezeu este deci cea mai importantă sursă de mântuire. Și nu alergarea după semne și minuni pe care am putea să nu le avem și am putea intra în disperare de cauză. Am văzut când frații de la Zalău au ajuns la Cluj și la un moment dat, după ani de umblare cu Domnul, au început să fie triști și să spună, fraților, nu mai suntem ca cei de la început, nu mai simțim, cum zice Pentecostalul, nu mai simțim, nu mai vedem minuni și semne. Păi ați avut la început ca să porniți, după aceea aveți Biblia în mână, nu? Și poate nu mai aveți așa nevoie mare de semne și minuni. Totuși, mulți din timpul Domnului Hristos au decodificat rostul semnelor și minunilor și le-au considerat definitorii și suficiente în descoperirea mesianității lui Hristos. Ioan 7,31. Mulți din norod au crezut în Domnul și ziceau către cei care nu credeau: pe când va veni Hristos, va face oare mai multe semne decât a făcut omul acesta? Adică atât au făcut omul acesta încât nu poate fi decât Mesia. Ce voi așteptați un altul care să facă și mai multe? Da, ei așteptau unul, ei nu erau sătui de semne. Desigur, semnele și minunile pot fi și arme prin care Dumnezeu nu doar că ajută pe cei sinceri și credincioși sau puțin credincioși, ci arme prin care Dumnezeu pedepsește pe cei împietriți în răzvrătirea lor. Dar și această natură a semnelor și minunilor lucrează tot pentru poporul Domnului. Și de ce nu am zice noi că și nu Iaua îl poate ajuta și pe cel împietrit? Citim, de exemplu, că Domnul a folosit o droaie de îngeri, asta e expresia, îmi place expresia, o droaie de îngeri, adică o mulțime nenumărată de îngeri, pentru a aduce pedeapsa asupra egiptenilor și a idolilor lor, eliberând în același timp pe izraeliți. Deci minunile, pe de o parte, i-au eliberat pe izraeliții lui Dumnezeu, pe de altă parte i-au pedepsit pe împietriții de egipteni. Zice Psalmul 78, 49, versetul 49. Și a aruncat împotriva lor, a egiptenilor, mânia lui aprinsă. Adică minunile și semnele au fost mânia lui Dumnezeu. Urgia, iuțimea și necazul. Două puncte. O droaie de îngeri aducători de nenorociri. Deci acele semne, acele urgii, acele mari minuni care s-au întâmplat în Egipt au fost unealta de a stârni credința și a elibera pe poporul lui Israel, dar pe de altă parte a fost instrumentul de pedeapsă aprinsă și necaz peste egipteni. Și Neemia va scrie și el despre această a doua latură a semnelor și minunilor, adică ele pot fi folosite și ca urgii împotriva celor răzvrătiți. Neemia 9:10. Ai făcut semne și minuni împotriva lui Faraon, împotriva tuturor slujitorilor lui și împotriva întregului popor din țara lui. De ce? Pentru că știai cu câtă îngânfare se purtaseră față de părinții noștri și se arăta slava ta cum se vede astăzi. Și lucrul acesta ai pomenit în Deuteronom 4, în 6, în 7, în 11, în 26, în capitolul 29, 34, în 2 Samuel 7, în Psalmul 105, Psalmul 135, Isaia 29, Ieremia 32, Fapte 7, zice, citează din nou Ștefan. Deci în multe rânduri vorbește despre faptul că semnele și minunile din Egipt s-au îndreptat ca pedeapsă împotriva răzvrătiților din Egipt. Însă întotdeauna modul și mijlocul prin care Dumnezeu va vorbi unui om, unei comunități de oameni, unei biserici, unui popor și care lumii întregi,
este la hotărârea suverană a lui Dumnezeu. Și este deci expresia asprimii, ca în cazul egiptenilor, sau expresia bunătății lui față de omul aflat la strâmtorare, sincer, după cum afirmă și psalmistul David, psalmul 65:5. În bunătatea ta tu ne asculți prin minuni, Dumnezeul mântuirii noastre, nădejdea tuturor marginilor îndepărtate ale pământului și mării. Deci iată că minunile și însemnele sunt expresia asprimei și a bunătății. Asprime pentru unii, bunătate pentru alții. O întrebare care ne punem și cred că e foarte importantă pentru noi, mai ales care credem în semne și minuni, că sunt actuale și astăzi. Este dorința de a experimenta semne și minuni un semn de înaltă spiritualitate? Adică noi zicem, măi, ce nu doresc semne și minuni, sfirești, n-au Duhul, în sfârșit. Dar cei care umblă toată ziulica după semne și minuni, ăștia sunt oamenii Duhului, oameni spirituali. Desigur că omului îi place semnele și minunile. Căci a învățat din creație, din istorie, din Cuvântul lui Dumnezeu, că orice efort, adică căci a învățat din creație, din istoria, din Cuvântul lui Dumnezeu, presupune un oarecare efort și pregătire pe care nu vrem să-l plătim, frații mei. Și atunci zicem noi, pe scurtătură am vrea să-l simțim pe Dumnezeu, să-l cunoaștem pe Dumnezeu, să ne facă semne și minuni. Ce creație? Cine are vreme să se uite la frunză? Cine are vreme să se uite la ochiul uman, să se uite la extraordinara creația lui Dumnezeu și să creadă? Cine are timp să citească istorie și să vadă cum Dumnezeu a lucrat în istorie? Dar cine e dispus să crape firul în patru din Cuvântul lui Dumnezeu? Vrem semne și minuni ca astea ating simțurile imediat, în mod direct, așa am vrea să-L cunoaștem pe Dumnezeu. Și mi-aduc aminte cum un bătrânel de peste 80 de ani, mereu îmi spune, frate, trebuie să restaurăm lucrarea Duhului în biserică. La ce te gândești, am zis, frate? La semne și minuni, la vise, la prorocie, la toate celelalte. Dar eu știu ce viață duce el acasă, cu soția și cu copiii, ca și câinele cu pisica. Dar el vrea să restaureze lucrarea Duhului în biserică, iar în familie praf și pulbere la 80 de ani. Să dea Dumnezeu să nu fie toți așa. Deși semnele și minunile sunt unul din mijloacele de comunicare a lui Dumnezeu cu omul și recunoaștem asta, suntem penticostali, dar după Scriptură, cu scopul de a-i vorbi Dumnezeu, pentru a-i crește credința, pentru a-l călăuzi, dorința de a le avea și experimenta nu este totdeauna un semn de spiritualitate, cum se crede adeseori. Pentru că, dragii mei, este o foame generală a omului firesc, natural după supranatural. De aceea omul, când a pierdut părtășia cu Dumnezeu, și-a inventat Dumnezei, cărora să le ceară minuni, să le ceară răspuns la rugăciuni, să le aducă jertfe, până acolo că au plusat jertfele să-și aducă și copiii pe altarele acestor Dumnezei. Numai să-i înduplece, să le facă voia lor, să le răspundă la rugăciuni, să facă minuni și semne. Domnul Iisus este cel mai mare critic al acestei atitudini firești de a alerga după semne și minuni. Semnele și minunile, supranaturalul, place oricărui om firesc. De aceea există ghicire, de aceea este magie, de aceea există minuni și semne drăcești, de aceea sunt tot felul de lucruri oculte, ca să zic așa. Iată dialogul Domnului Hristos cu cărturare și farisei evreinii de atunci, oameni firești și chiar anticriști. Matei 12, 38, 39. Atunci unii din cărturari și din farisei au luat cuvântul și au zis, învățătorule, am vrea să vedem un semn de la tine. Și Domnul a zis, mă, ce copii buni, mă, dacă vă dau un semn, o să credeți. Hai că facem asta. Drept răspuns, Domnul le-a zis, un neam viclean și prea curvar cere un semn. Dar nu îi se va da alt semn decât semnul prorocului Iona. Dacă nici pe ăla nu-l credeți și nu l-a crezut, Evanghelia s-a dus de la Israel și Israel a fost trimis la coadă. Înspre neamuri s-a dus Evanghelia.
Sau cu un alt prilej, același evanghelist Matei consemnează un dialog aproape identic între Domnul Iisus și unii farisei și saduchei, acum, nu cărturari, saduchei. Farisei și saducheii, Matei 16:1-4, s-au apropiat de Iisus și ca să-L ispitească, auziți cu ce intenție, cu ce motivație cer semn, ca să-L ispitească. I-au cerut să le arate un semn din cer. Fățarnicilor, le răspunde Domnul. Fața cerului știți să deosebiți și semnele vremurilor nu le puteți deosebi. Un neam viclean și prea curvar cere un semn, nu îi se va da alt semn decât semnul prorocului Iona. Apoi i-a lăsat și a plecat. Adică eu întors spatele la astfel de oameni care nu mai ispitesc pe Dumnezeu. Evanghelistul Marcu descrie și mai plastic un astfel de dialog. Marcu 8:11-12. Farisei au venit deodată și au început o ceartă de vorbe cu Iisus. Deci ce duc bun aveau în ei. Un duc de ceartă. Și ca să-l pună la încercare, adică ei erau profesori și îl examinau pe Hristos ca și elev, i-au cerut un semn din cer. Iisus a suspinat adânc în Duhul lui. Mi-a plăcut expresia asta. Adică a fost atât de mâhnit și de întristat de atitudinea contemporanilor săi, care veneau să-l ispitească ca să facă semne și minuni. Și a zis, pentru ce cere neamul acesta un semn? Adevărat vă spun că neamului acestea nu îi se va da deloc un semn. De ce Domnul refuză? Au pe Moise și pe proroci, cum spunea Avram în Luca 16. Ioan Evanghelistul surprinde și el reproșul Domnului Iisus către contemporanii săi care căutau doar semne și minuni și nu mântuirea prin credință. Ioan 4:48. Iisus i-a zis, dacă nu vedeți semne și minuni, cu niciun chip nu credeți. Sau Ioan 6:26. Drept răspuns, Iisus le-a zis, adevărat vă spun că mă căutați nu pentru că ați văzut semne. Ce vrea să zic acolo? Nu pentru faptul că ați înțeles semnificația sau mesajul semnelor, ci pentru că ați mâncat din pâinele acelea și v-ați săturat. Habar n-aveau ei că Domnul Hristos vorbea despre pâinea venită din cer. Ei se gândeau la burțile lor, că le-ar trebui un astfel de împărat să le facă pâine. N-au înțeles mesajul semnelor. În traducerea noastră puțin e slăbuță, zice, nu pentru că ați văzut semne, au văzut semne, dar n-au înțeles nimic din semnificația lor. Erau paraleli cu codificarea care a fost în acel semn, mulțirea pâinilor. Contemporanii săi îi cereau mai multe semne și minuni, măcar că, cum am spus, mulți din popor au zis, dar mai multe decât astea, cine mai poate face decât Mesia? Imediat după mulțirea pâinilor, acolo în Ioan 6:30, iarăși vin la Domnul și zice, ce semn faci tu deci, i-au zis ei, ca să-L vedem și să credem în tine, ce lucrezi tu? Și Domnul nu le face un semn, ci le răspunde descifrând simbolul pâinii care s-a coborât din cer ca să dea lumii viața, adevărata mană dată de Dumnezeu pe pământ, care este Hristosul, trupul Lui și sângele Lui. Dar ei tot n-au înțeles, ba chiar cei 70 de ucenici l-au părăsit la urmă și au zis, dar ce suntem canibali să mâncăm? Asta înseamnă să nu pricepi semnul și minunea. Vorbește de pâinea venită din cer, de trupul său și de sângele său și ăștia zice, dar cum ne dă trupul lui să-l mâncăm și sângele lui să-l bem? Și concluzia lui Ioan este de-a dreptul tristă, Ioan 12:37. Măcar că făcuse atâtea semne înaintea lor. La sfârșitul Evangheliei spune că n-ar încăpea în lumea asta dacă s-ar scrie toate. Deci înseamnă că au fost tare multe. Tot nu credeau în el. Va să zic că semnele și minunile nu i-au înduplecat. În adevăr, până și evreul Pavel este împotriva acestei căutări firești, măcar că e evreu și evreul cere minuni, prin care omul dorește să-l facă pe Dumnezeu slujitorul lui. Scrie în Corintenilor astfel, iudei, în 1 Corinteni, capitolul 1, 22, iudeii într-adevăr cer minuni și grecii caută înțelepciune, dar noi îl predicăm pe Hristos cel răstignit. Iarăși din nou, propovăduirea lui Hristos este sarcina obligatorie, primordială și esențială. Dar iudeii cer minuni, nu li de ajuns propovăduirea, care pentru iudei este o pricină de potignire și pentru neamuri o nebunie, dar pentru cei chemați, fie iudei, fie greci, Evanghelia este puterea și înțelepciunea lui Dumnezeu.
Din păcate și noi cântărim spiritualitatea cuiva după numărul de semne și minuni pe care le face cineva. Dar Biblia ne stă împotrivă la acest mod de judecată când îl prezintă pe Ioan Botezătorul cel mai mare proroc născut din femeie. Deci mai mare ca Moise, care a făcut 10 urgii Dumnezeu prin el. Mai mare ca Moise. Și zice despre el că el n-a făcut niciun semn sau nicio minune. Ioan 10:41. Mulți veneau la el și ziceau, Ioan n-a făcut niciun semn. Dar tot ce a spus Ioan, cuvântul lui despre omul acesta, era adevărat. M-am și întrebat și eu, Doamne, Moise te-a slujit 40 de ani. Ai făcut prin el minuni și semne nemaipomenite. Cum de Ioan Botezătorul e mai mare ca el? Care a slujit, nu știu, jumătate de an sau cât a slujit până a murit, că după aceea au preluat ștafeta Domnul Hristos. Eu trebuie să scad, el, Hristosul să crească. A întors o națiune cât de cât pe unii sinceri, înspre Hristosul. Și a murit moarte de martir, pe când Moise n-a murit moarte de martir, a murit de bătrânețe, să zic așa. Nu știu, Dumnezeu l-a cântărit așa și la pe Ioan Botezătorul, care n-a făcut nicio minune, niciun semn, e mai mare decât Moise. Ori lucrul acesta n-ar trebui să-l uite niciun penticostal. Dar nu numai penticostalii, frații mei. Mă gândesc la bisericile clasice care cum să zic, canonizează pe sfinții morți dacă sunt mărturii că au făcut câteva minuni, câteva semne nemaipomenite. Deci așa-i canonizează ca sfinți. Deci, cu alte cuvinte, nu ești sfânt suficient dacă n-ai făcut câteva minuni. Așa e tradiția catolică, ortodoxă, da. Mai putem spune că în Scripturi descoperim că semnele și minunile sunt măcar de 3 feluri, am zice noi. În primul rând sunt semne naturale, de exemplu, curcubeul lui Noe, promisiunea că vor locui pe muntele Horeb, Exod 3, tăierea împrejur sabatul și sarea în legământul cu Israel, sângele pascal pe ușorii ușii, semnul funii roșii la fereastra lui Rahav, visul unui madianit pentru Gedeon, 2 fii al lui Eli morți în aceea zi, 1 Samuel 2, 2 oameni la mormântul Rahelei, 3 oameni la sejarul lui Tabor, o ceată de proști la Ghibea Elohim pentru semne pentru împăratul Saul. Norii, ploaia și fenomenele cosmice, Iov 37, Ioel 2, 30. Isaia și copiii lui pentru conaționalii lui, dorodirea pământului nesămănat pentru Ezechia, Faraon Hofra, dat în mâinile vrăjmașilor lui ca semn pentru răzvrătiții iudei care au fugit în Egipt, Ieremia 44. Felul de purtare în îmbrăcăminte, mâncare și pierderea soției ale prorocului Ezechiel, care e un semn pentru restul. Ezechiel 4, 12 și 24. Marele preot Iosua și tovarășii lui de slujbă, Zaharia 3, 8. Un prunc înfășat în scutece și culcat într-o iezile pentru păstori, ăsta e semn. Păi da, un prunc și o iezile, am zice noi, sunt absolut lucruri naturale. Luca 2 cu 12. Semnul cuielui și alâncii pentru Toma, Ioan 20. Am zice noi, semne naturale. Sunt însă și capitolul de semne supranaturale, care de obicei se numesc și intră în capitolul minuni. Semnul cu lâna pentru Gedeon, Judecătorul 6. Despicarea altarului pentru idolatul Ieroboam, 1 Împărați 13. Soarele dat cu 10 trepte înapoi pentru Ezechia, 2 Împărați 20. Nașterea din Fecioara Domnului Hristos, Isaia 7. Dezlegarea limbii lui Ezechiel după mulți ani de muțenie pentru poporul lui, Ezechiel 24. Darul exorcizării, a vorbirii în alte limbi, protecție împotriva otrăvilor, prorocia, Marcu 16, 1 Corinteni 14. Viața și lucrarea lui Iisus pentru cei din Israel, Luca 2. Semne și minuni făcute din viața și activitatea Domnului Hristos, ca transformarea apei în vin, vindecarea bolnavilor, învierea lui Lazar, învierea lui din morți. Ioan 2, Ioan 3, Ioan 4, Ioan 6, Ioan 12, Ioan 20. Semnele care întăreau cuvântul făcute de apostoli pentru contemporanii lor, Marcu 16, Fapte 2, Fapte 5, Fapte 6, Fapte 8, Fapte 15, Roman 15, 18-19, când se prezintă Pavel ca apostol, 2 Corinteni 12, Evrei 2, cu 4. Sunt și semne făcute de forțele diavolului și agenții lui spiritual sau uman, pentru a amăgi pe oamenii iubitori de supranatural, dar nu de sfințenie. Exod 7,
Exod 8, Deuteronom 13, Matei 7, 22, 23, Fapte 8, 19, 2 Tesaloniceni 2 cu 9, Apocalips 13, 13, 14, Apocalips 16 cu 14, Apocalips 19 cu 20. Domnul însă, zice Isaia 44 cu 25, are putere, dacă vrea, să zădărnicească aceste semne ale forțelor satanice. Eu zădărnicesc semnele prorocilor mincinoși, arăt ca înșelători pe ghicitori, dar nu totdeauna, de aceea ne păcălesc uneori. Îi îngăduie Dumnezeu uneori. Fac pe cei înțelepți să dea înapoi și le fac prin știința în nebunie. Dar mai există și al treilea tip de semne, frații mei, și ăsta e semn permanent și obligatoriu în fiecare om. Semnul de tip roada Duhului care lucrează în acel om. Acestea sunt semne obligatorii, e adevărat, invizibile pentru ochi, dar vizibile pentru Domnul, pentru îngeri și pentru oamenii sensibili la cele duhovnicești. Despre ce e vorba? Semnul pus pe fruntea sfinților de omul îmbrăcat în in înainte de invazia babilonienilor, Ezechiel 9, 4 la 9. Frații mei, nu a fost un semn vizibil și când au venit babilonienii călăuziți sau îndreptați de îngerii Domnului, au știut pe cine să omoare, pe cine să ia rob în Babilon, pe cine să lase în țară, pe cine să salveze, cum a fost Ieremia, Baruch, etiopianul ăla care l-a scăpat pe Ieremia și așa mai departe. Viața voastră va fi prada de război, le-a zis Domnul. Și într-adevăr, pe unii i-au păzit, pe alții nu. De ce? Semnul pus pe fruntea sfinților. Dar asta e semn în Duhul omului, în mintea omului, nu pe frunte, cum se crede. Apoi pecetea pusă de Domnul pe fruntea slujitorilor lui, Apocalips 7, și mă bucur că întâi peceta Domnului și apoi vorbește de semnul sau peceta fiarei anticriste, pusă pe fruntea și pe mâna celor care se închină ei, Apocalips 13, 16 la 17, 14 cu 11, 16 cu 2, 19 cu 20, 20 cu 4. Ei bine, aceste semne interioare sunt de fapt roada Duhului de care este umplut omul. Fie Duhul lui Dumnezeu și rodește roada Duhului, fie Duhul satanei anticristului al lumii care rodește faptele lumii. Ele sunt semne care vorbesc despre mintea și lucrarea fiecărui om de pe acest pământ. Adică gândul și fapta. Ce gândești, așa faci. Și ce faci, aceea gândești. Și acestea sunt pecetele pe care le are orice om. Acestea sunt singurele semne care le au toți oamenii. Nu scapă de ele. Ori porți peceta unui domn, ori a celuilalt. Nu există scăpare. Ei bine, după aceste semne vor fi judecați oamenii și nu după semne și minunile pe care Dumnezeu îngăduie să le facă prin robii săi. Pentru că nu toți sunt apostoli, nu toți prorocesc, nu toți vorbesc în alte limbi, nu toți fac semne și minuni, dar toți sunt chemați să trăiască și să gândească ca și Hristos Domnul. O altă întrebare care cere răspuns. Este permis să cerem ca Domnul să facă semne și minuni? Răspunsul Bibliei este da. Dacă motivația este corectă, adică cu motivație corectă, putem să cerem și astăzi ca Domnul să lucreze prin semne și minuni. Deci suntem, zic din nou, penticostali după cuvântul Domnului. Adică motivație corectă înseamnă de dragul Domnului, spre slava Domnului și spre mântuirea oamenilor din jurul nostru, aflați la situații fără ieșire din încurcăturile vieții. De exemplu, David se roagă în Psalmul 86 cu 17. Fă un semn pentru mine, ca să vadă vrăjmașii mei și să rămână de rușine, adică că sunt al tău, că nu-s pedepsit, că nu-s lepădat. Pentru că așa începe el psalmul. Doamne, sunt un nenorocit, unul iubit de tine. Da, de unde? Ce iubit? Că toți din jur zice, te-o pedepsi Dumnezeu. Doamne, fă un semn să vadă că s-al tău. Căci tu mă ajuți și mă mângâi, Doamne. Sau în Fapte 4, 29 la 30, apostolii. Și noi suntem în Noul Testament, deci urmașii lor. Și acum, Doamne, se roagă apostolii după Rusalii Fapte 2, acum suntem în Fapte 4. Uită-te la amenințările lor. Dă-le putere robilor tăi să vestească cuvântul tău. Iată din nou
punctul prioritar pe primul loc și obligatoriu de făcut. Cu toată îndrăzneala și întindeți mâna sau îngăduie, cum am spus noi adeseori, ca să se facă tămăduiri, minuni și semne prin numele robului tău celui Sfânt Hristos, adică El să se proslăvească prin aceste minuni, tămăduiri și semne. Din nou aici, deci, vestirea cuvântului este preocuparea de bază a celor credincioși, iar domeniul semne și minuni este în suveranitatea și administrarea Domnului. Ba chiar Domnul, în mod excepțional, a îndemnat pe împăratul Ahaz la a cere un semn, cu gând să-l aducă la credință, să-l înduplece. Dar împăratul era conștient că a cere semne peste semne este un mod de a ispiti pe Dumnezeu, mai ales atunci când nu ești în relație bună cu El. Isaia 7, 11-14. Domnul i-a vorbit din nou lui Ahaz și i-a zis: cere un semn de la Domnul Dumnezeul tău. Cere-l fie în locurile de jos, fie în locurile de sus. Ahaz a răspuns: nu vreau să cer nimic ca să nu îl ispitesc pe Domnul. Evreul știa că nu te joci cu a cere semne și minuni, că e un fel de a ispiti pe Domnul. Isaia a zis atunci: ascultați totuși casa lui David, nu va ajunge oare că oposiți răbdarea oamenilor de o mai obosit și pe a Dumnezeului meu? De aceea Domnul însuși vă va da un semn, iată, fecioara va rămâne însărcinată, va naște un fiu și va pune numele Emanuel, Dumnezeu cu noi. Și îmi vine în minte acum încă un caz când Domnul zice, parcă prin Maleahi: puneți-mă la încercare. Adică până acolo se coboară Domnul ca să salveze ce se mai poate salva. Puneți-mă la încercare să vedeți dacă veți da lui Dumnezeu partea Domnului. Nu voi umple eu hambarele și nu vă voi purta eu de grijă. Da. Totuși numai Dumnezeu poate cântări corect motivația din fiecare rugăciune a noastră. Noi credem de multe ori că o facem de slava Domnului și de dragul mântuirii, dar de cele mai multe ori o facem cu motive egoiste când cerem semne și minuni. Câștig personal, slavă personală, răzbunarea asupra vrăjmașilor, evitarea disciplinării din partea Domnului. Unii ispitesc pe Dumnezeu și scapă, zice Maleahi, nu? Acolo în capitolul 3, la sfârșit, parcă. Da. Că îi promit: Doamne, nu mă mai noiela că am să fac și am să dreg, și până la urmă scapă și nu face, știi? Vrea un minune să scape, da. Haideți să tragem câteva concluzii. 1. Semnele și minunile sunt un mijloc excepțional de comunicare a lui Dumnezeu, adică de excepție, cu omul, alături de celelalte canale care sunt mai permanente: creația, istoria, sfatul înțelepților, uși închise, uși deschise, prorocia și mai ales cuvântul scris al Bibliei. Rolul semnelor și minunilor este fie binecuvântarea celui sincer, pentru a-i stimula credința, a-i da călăuzire, învățătură de minte, fie pedepsirea celui ce a ales răzvrătirea și împetrirea inimii lui. 3. Dumnezeu este suveran. Ce semn, ce minune să aleagă, cu cine și când, ca un mijloc excepțional, adică de excepție, de comunicare a voii lui cu destinatarul acelui semn sau minune pe care o administrează Domnul. 4. Predicarea Evangheliei și predicarea lui Hristos prin cuvânt și fapte este preocuparea de bază și obligatorie pentru fiecare credincios din Biserica Domnului. Iar semnele și minunile însoțitoare le alege și le administrează Dumnezeu în colaborare cu cel credincios, potrivit cu situația, cu timpul, cu nevoia, cu starea vremii în care lucrează cel credincios. De obicei, Dumnezeu ne trimite la Scripturi. Da? Iată că sunt și situații când Dumnezeu lucrează prin semne și minuni. 5. Pentru semnele și minunile naturale trebuie mai mare credință decât pentru cele supranaturale. Dar cel ce nu vrea să se pocăiască nu va fi mișcat nici de semne și minuni supranaturale. 6. Este permis să cerem semne și minuni cu motivație corectă, dar numai Dumnezeu poate cântări corect motivația din fiecare rugăciune a noastră. Pentru că, cum am spus, sunt și motivații egoiste din partea celui care le cere. 7. Semnele interioare de tip roada Duhului care este în acel om sunt permanente și sunt obligatorii și după aceste semne vor fi judecați oamenii și vor fi despărțite oile de capre, cum zice Biblia, sfinții de cei păcătoși.
Sigur că la sfârșit vă lăs să răspundeți la întrebarea pusă de fratele meu care m-a provocat la această meditație. Putem alege un singur semn obligatoriu pentru toată lumea sau lăsăm pe Dumnezeu să aleagă El în multe feluri și în multe chipuri, să marcheze anumite evenimente, dacă vrea, cu ceva supranatural, dacă nu, și este suficientă credință, să nu le marcheze, dar să fim plini de credință, de duh, de pasiune pentru Domnul, chiar dacă n-am avut parte de o minune. Voi vă bucurați cu o bucurie nespus de mare și strălucită, zice Petru, măcar că nu-L vedeți, nu-L simțiți, nu-L pipăiți pe Domnul, dar prin credință se poate întâmpla această bucurie. Dar celui ce crede nu-i trebuiesc mari minuni și multe minuni și semne. Și nu este o dovadă de spiritualitate neapărată, dorința, măcar că o putem cere la Dumnezeu, de a face pădure de semne, nu? Noi când mergem pe drum, nu? La anumite puncte de intersecții complicate ne trebuie semne ca să ne dezorientăm sau să ne orientăm, mai bine zis. Dar nu înseamnă că în fiecare metru pe drum uitat câte un semn, pădure de semne. Nu, unde e strict necesar, bunul Dumnezeu se îndură să ne îndrepte pe calea cea bună sau să pedepsească pe cei răzvrătiți. Mă opresc aici și aștept completări, comentarii și Dumnezeu să ne binecuvinteze cu tot ce are El în bunătatea Lui. Da, mulțumim mult, frate Ezechiel. Fiecare dintre dumneavoastră care ați ascultat prezentarea acestui subiect, aveți libertatea să interveniți cu întrebări sau cu completări. Până când dumneavoastră o faceți, aș îndrăzni să nu e o completare, dânsul ne-a amintit deja, este mai degrabă o altfel de abordare. Subliniere. Da. Frate Ezechiel, ne-ați amintit pasajul din Scriptură care spune că în timp ce ei propovădeau Evanghelia, Dumnezeu însoțea cu semne și minuni. Întărea propovădirea Evangheliei cu semne și minuni. Da. Da. Și legat de întrebarea care a pus-o un frate, dacă Dumnezeu a decis să întărească propovădirea Evangheliei cu semne și minuni, era nevoie pentru umanul, pentru mulțimea noroadelor care ascultau, care aveau nevoie și de minuni ca să întărească mărturia auzită. Deci Dumnezeu, în suveranitatea Lui, a ales ca alături de puterea Evangheliei, care e prioritară și regină, sau regele, până la urmă, cum ați formulat dumneavoastră, Dumnezeu a zis, știindu-l că e numai om, îi fac și hatărul ăsta să întăresc propovădirea cu semne și minuni. Da. De ce nu ați crede că același Dumnezeu, pentru umanul cu care lucrează pentru om, îi dă și harul să aibă semne când e vorba de lucrarea Duhului Sfânt? Fratele Eu cred că sunt actuale, că Dumnezeu face și astăzi semne și minuni, acolo unde găsește El cu cale că este strict necesar. De aceea se întâmplă semne și minuni în Africa sau pe terenuri în care nu există cunoaștere de Dumnezeu, nu există Scriptură, nu există oameni înțelepți, nu există surse de a ajuta pe om să creadă. Dar ceea ce înțeleg este ca și într-un război, frate Cornel. Când vrei să faci un asalt asupra unei țări, folosești cele mai puternice arme. Dar după ce ai intrat în țara respectivă, nu mai folosești bombardiere și buziere și tunuri și ce. Că te descurci cu un pistolet, cu nu știu cât, lucruri mai runte, zice. Adică atunci când Dumnezeu, spuneam noi în lecțiile trecute că sunt 4 perioade de mari arătări ale
mari manifestări ale puterii lui Dumnezeu. Și am zis că prima perioadă e când Dumnezeu a smuls un popor din necredință și idolatrie. Era nevoie, n-aveau cuvântul, n-aveau proroci, n-aveau înțelepți, n-aveau pe nimeni. Cum să-l smulgi pe poporul Israel fără astfel de semne și minuni? Dar după ce l-au smuls cu semne și minuni, ei tot au dorit ca în fiecare zi să facă așa ceva. Domnul i-a trimis mereu, aduceți-vă aminte cum v-a scos, aduceți-vă aminte ce am făcut în Egipt. Dar de ce mă duci, Doamne, la 2000 de ani în urmă? Dar fă astăzi, Domnule, lucrurile acelea. Pentru că a fost un punct de lansare a unei lucrări, de naștere a unui popor. Da. Apoi, în al doilea rând, vremea lui Ilie și Elisei. De ce? Domnul, în mila și în îndurarea lui, a vrut să amâie, sau dacă se poate, să salveze poporul de la robia asiriană. Și l-a ridicat pe Ilie și Elisei să facă semne și minuni cum nu s-a mai pomenit în Israel. Știi? Dar a fost o perioadă de neagră spiritualitate, să zic așa, de cădere morală la pământ. Deci era nevoie de intervenția asta, pentru că era întunericul gros. Dar dacă nu e întunericul gros și Evanghelia e pe toate gardurile, am zice noi, și pe toate mijloacele se transmite, oare, zice Domnul, nu ne trimite din nou să meargă la Moise și la proroci, și la Moise și la proroci? Nu să le trimite un om din viața din morți, că au Biblia în mână, dar nu se uită în ea. Îngăduiți-mi să vă spun că toate aceste afirmații sunt adevărate când vorbiți de națiune, de nevoia de evangelizare. Însă întrebarea fratelui dumneavoastră și întrebarea ascultătorilor noștri este legată de confuzia spirituală după ce omul a înțeles nevoia de mântuire și respectiv umplerea cu Duhul Sfânt era marea întrebare a interlocutorului dumneavoastră. Da, era o întrebare concretă, da. Și până la urmă aici din nou trebuie să lăsăm, ori nu lăsăm, tot Dumnezeu e suveran. Aici trebuie să acceptăm că Dumnezeu a lucrat în Faptele Apostolilor. Da, o carte descriptivă, da. Dar a lucrat așa. Absolut. Și lucrează și astăzi, frate Cornel. Numai nu putem face șablon. Asta am spus. Okay. Lucrează și astăzi. Și dă semne și minuni și astăzi. Dar când vrea eu vă pun întrebările astea și mă bucur că sunt înregistrate. Vă pun întrebările astea că dumneata ești un om scump și predici Biblia și cu toate astea, latura ultraconservatoare te numește un veritabil baptist și un staționist care spui că ai... Eu m-aș bucura ca frații baptist să creadă cum cred eu. Bun, acum ar fi mai mulți penticostali în România. Întrebarea este de ce ați lansat așa multe interpretări care v-a dus în zona asta pentru unii? Ori numai... Nu cred că trebuie să străjuim asupra temei aștia. Aș vrea să ridic și apropo de minuni. Da. Credinciosul de astăzi, penticostal, care are o problemă de sănătate. El cere minune ca Domnul să facă o minune în viața lui. Chiar în după masa asta am vorbit cu un patron, un om cum se cade de aici din Târgu Jiu, cu o rețea de magazine, și îmi spunea despre un frate de-al lui, care s-a pocăit mai ani în urmă și în loc să accepte ce spunea doctorii la Timișoara, frații credincioși s-au dus, au început să se roage, au început să facă să se roage puternic acolo în salon, astfel că doctorul a fost nevoit să le externeze cu forța, pentru că pocăiții ăia s-au dus cu Biblia că Domnul face minuni și nu avea nevoie de tratament. Și la vreo 3 săptămâni a murit de prostată, avea problemă și a dat în septicemie și a murit. Și mă întreba pe mine omul ăsta, dom'le, ce minuni sunt alea? Deci eu cred că aici ar trebui să punem noi punctul pe ei. Nu bazaconile care le născocesc unii și alții împotriva Scripturii sau împotriva lui Ezechiel sau împotriva lui Botănel. Deci să discutăm chestii foarte concrete. Cum se ajunge în biserica, în speță penticostală, în biserica penticostală să se ajungă la asemenea anomalii. Din cauza că se pune foarte mult accent pe așa zisele minuni, că se citește din Scriptură cum Domnul a vindecat femeia de scurgere de sânge sau cum a vindecat pe orbul sau pe leprosul și că așa vindecă și astăzi.
Deci, cred eu că aici ar trebui să punem un pic de accent, pe lângă, evident, argumentele foarte bune și foarte complete și concrete ale Scripturii, că mântuirea e pe primul loc și cuvântul lui Dumnezeu. Cum facem cu oamenii ăștia care sunt, cum să spun eu, setați pe chestia asta? Deci pentru ei minunea este totul. Dar... Păi știi cum facem, frate Emil? Le trimitem înregistrarea de astăzi. Adevărul că până nu luminează Dumnezeu pe un om, n-ai ce îi face. Fraților, eu sunt setos. În fiecare zi mă rog pentru semne și minuni. Dar nu-l pot sili și obliga și să fac semne de la mine și minuni. Eu am avut parte de semne și minuni, dar vorba lui Sfânt Arseni zice, nu mă laud că Dumnezeu m-a întors la el printr-o minune, pentru că am aruncat Biblia în foc prima dată. Și Dumnezeu în mila lui a zis, bă, hai să-l salvez, mă. Și mi s-a arătat în persoană ca lui Saul pe drumul Damascului. Dar nu mă laud cu asta, că a fost semnul necredinței mele nevoia de minune, nu semnul credinței. Și sunt de acord cu el. Și eu am fost slab în credință și de exemplu, nu m-am putut însura, fraților. N-am putut să decid până când Domnul a venit la anul nou și a zis așa, anul ăsta e împărțit în 4, în a doua parte a anului te adun de pe drumuri și îți dau o soție. Păi, fraților... Prorocie? Da. Păi eu acum să vin să zic, fraților, nu vă însurați numai dacă aveți prorocie ca și mine. Nu, eu am fost slăbănoc și n-am putut să mă decid să mă însor și a trebuit Dumnezeu într-un mod excepțional să se coboare la neputința mea și să-l ajute și pe slăbănocul de Ezechiel să se însoare. Dar nu pot să fac din asta, fraților, eu am fost mai spiritual ca voi, de-aia mie mi-au vorbit. Nu, am fost mai neputincios și mai necredincios. De-aia am avut nevoie de o proptea, am avut nevoie de sfat, am avut nevoie de o minune, să zic așa, știi? Da, dar ce facem totuși? Să revin puțin obsesiv așa, ca să găsim o soluție cu frații noștri. Pentru că multe din exemplele de astăzi, mai ales la nivel de trup de boală, deci de cazuistică din asta de boală, sunt contraexemple, sau mai bine zis, sunt exemple de neacceptare. Da, ne fac de servicii lucrării, da. Și nu numai atâta. Sunt oameni care, datorită unor interpretări foarte simpliste, penticostalice, nu mă rețin să spun foarte direct. Nu că sunt dupeist sau asta, dar asta e realitatea, așa o percep eu, așa o văd eu. Oamenii care îi cunosc și care îi întâlnesc. Oameni care sunt sfătuiți de alți lideri penticostali, mă rog, cu permis sau fără permis, nu mai contează, legitimați sau nelegitimați, dar care conduc biserici și care învață că, vezi, Doamne, minunile din Scriptură, ăla trebuie să fie și în viața ta, că așa scrie în Scriptură și uite, te va vindeca Domnul. Lasă tratamentul, nu la pastila sau nu te duce la medic, că te vindecă Domnul. Și cazurile sunt destule. Da, așa e. Frate Emil, ce am observat de-a lungul anilor? Că Dumnezeu mai ales vindecă și face minuni cu cei pe care îi întoarce la El. Deci la începutul drumului, să zic așa. De pe noi credincioșii parcă ne ascultă mai rar decât pe aceia care sunt chiar la început de drum. De ce? Că ei au nevoie de așa ceva, nu au altă învățătură. Pe când noi cu Biblia în mână ne purtăm, de exemplu, apropo de sănătate, că asta e rugăciunea numărul 1, vorba dumitale, frate Emil, în biserici, vindecarea trupului. Ne purtăm cu templu, asta a fost ultimul mesaj pe un alt grup de Zoom, poate o facem și noi. Poartă-te cu trupul tău ca și cu un templu al Duhului Sfânt. Noi ne batem joc de trupul nostru, măcar că Scriptura are atâta învățătură cu privire la cum să te porți cu trupul tău, ca să fie sănătos, ca să fie pus la îndemâna Duhului Sfânt, noi ne batem joc de el. Muncim prea mult, dormim prea puțin, mâncăm aiurea și câte nu mai sunt. Și Domnul zice, dacă nu te uiți în Biblie și nu te înveți de acolo, Domnule, să suferi până când te uita în Biblie. Na. Asta nu zic că Domnul nu face minuni și cu noi, fraților, dar mi se pare că face mai degrabă cu cel care e la prima întâlnire cu el, ca să-i dea un impuls de credință și să vină la el și îl vindecă și îl scapă și îl dezleagă și așa.
Și pe noi de multe ori văd pe lista de rugăciune că de 4 ani ne rugăm pentru aceleași probleme, numai nu se întâmplă nimic. Și în loc să mergem în familiile respective și să zicem, măi fraților, pe voi trăiți ca păgânii și așteptați ca Dumnezeu să facă minuni pentru voi. Ca păgânii ca neînțelepți, adică în sensul ăsta. Nu că nu cred ei în Dumnezeu, dar nu știu să se poarte în familie. Tensiuni, ceartă, și apoi zice că suferă și vrea să fie vindecat. Dar termine cu cearta, termine cu conflictele, nu? Mânci aiurea, bei aiurea, nu te uiți la ce mănânci, nu te uiți la... frate, tot ce se vinde pe piață. Da, dar pe piață se vinde cu poluare și cu chimicale și cu prostii și cu câte cele. Oare n-ar trebui ca oameni să luăm pildă din Scriptură? Sau îmbuibarea nu e un păcat? Dar un păcat împotriva trupului, în primul rând, nu? Că ți-l nenorocești cu îmbuibarea și nu mai poți dormi și faci tensiune și colesterol și trigliceride și diabet și prostii. Și noi vrem să ne vindecăm, dar nu renunțăm la zahăr, dar vrem să ne vindecăm de diabet. La voi acolo în America e mai mult cu îmbuibarea ca în România. Ei, acum avem un ministru de sănătate care începe să facă curat, știi, Doamne ajută. Totuși, revenind puțin la minuni, unii dintre noi, din frații noștri penticostali, pun mare accent pe minuni și pe rugăciunea pentru minuni. Cu ungere, cu chemări, cu Domnul face, Domnul drege, predă-te astăzi, vino că Domnul te vindecă. Cred că aici ar trebui puțin să insistăm, mă rog, cât putem, cât ne vine nouă așa în zona noastră de existență. Foarte, foarte bună observația, frate Emil. Foarte bună observația. Noi o facem ca un fel, iertați-mă, ca un fel de spectacol, ca un fel de show. Chemăm pe oameni, măcar că în Iacov zice așa, cel bolnav să cheme pe prezbiteri. Unde îl cheamă? Acasă la el să-l cheme. Să stea de vorbă ochi în ochi și gură către gură. Să vadă cum trăiește în relație cu familia, în relație cu trupul său, în relație cu semeni, să vadă dacă nu sunt cauze care au adus la boala lui, nu? La boala lui. Deci nu poți să te joci de-a vindecatul. Acolo 50 de păstori se roagă pentru 300 de oameni, nu se vindecă poate decât 1-2 dacă se vindecă și poate nici nu știm, dacă nu din credința lui, nu a celorlalți. Așa, dar omorâm credința. Că dacă unul se duce, că am văzut oameni care merg la fiecare ungere, merg în față. 10, 15, 20 de ungeri. Mă zic, frate, nu te mai du, mă, că ai fost la ungere. Își pierde și credința, omul. Ce mă duc, dar nu se întâmplă nimic, știi? Deci, cum ai spus, frate Emil, ar trebui să luăm Scriptura, să ne cheme bolnavul acasă, să stăm de vorbă cu el, mărturisiți-vă unii altora păcatele și veți fi vindecați. De multe ori sunt păcate împotriva trupului, împotriva lui Dumnezeu, împotriva oamenilor. Dumnezeu ne pedepsește. Noi vrem să scăpăm de pedeapsă, cum am spus, asta e o motivație greșită în a cere semne și minuni. Eu cer și astăzi semne și minuni și cred în ele, dar îl lăs pe Dumnezeu să hotărască când, cum, la cine și ce să dăruiască. Asta înseamnă că El e suveranul, iar eu sunt rob. Și la urmă zic așa, frate Emil, și la urmă zic așa, Doamne, dacă chiar nu mi face nicio minune în viața asta și niciun semn, eu tot cred în tine și te slujesc. Că și Ioan Botezătorul a fost cel mai mare proroc și nu a făcut semne și minuni. Eu pot să mărturisesc că n-am cerut minuni, dar Dumnezeu a făcut multe minuni în viața mea. Și n-am cerut. Să fie Domnul. Și eu aș putea mărturisi și cred că fiecare din noi am avut parte de ele. Dar El a hotărât când și cum să ni le dea. Mulțumim Domnul pentru ele. Sigur că noi am vrea 1000 pe metru pătrat. Domnul ne dă 2-3 la 10 ani, poate. Și slavă Domnului că ni le dă și pe acelea. Da, văd că observația cu ungerea cu de lemn nu au văzut-o mai mulți, nu este numai așa izolată. Eu tocmai am scris zilele trecute, am fost undeva unde, așa cu
insensibilitate, așa cu degajare se vorbea despre lucrarea asta și oamenii au venit cu grămada, dar nici măcar un pic de mărturisire, de sensibilitate, de dorință de rugăciune. Credeau vieții oameni ortodoxi, pentecostali, tineri, irresponsabili unii, că, mă rog, dacă vor trece pe sub coloana asta de mâini a slujitorilor, se va face o minune. Și ieșeau dincolo și nu știu ce se întâmpla sau ce s-a întâmplat. Deci eu cred că e o desacralizare până la urmă a lucrării lui Dumnezeu și Da, și Da, îți omoare credința la un moment dat. Îți omoară Eu- credința, pur și simplu. Eu personal asta o pun pe seama liderului. La mine, nu mă laud eu și nu vreau să consider ca un simplu exemplu, practic. După sâmbătă trecută am avut evangelizare cu invitații multe, mă rog, au fost și oameni necredincioși, dar pastorul că l-am avut, eu am pus condiții și am spus, dom'le, nu te supăra, vreau să fim foarte cinstiți, te rog frumos să nu faci chemare în față. Deci eu nu agrez show de ăsta cu chemare în față, cu punerea mâinilor, predică Evanghelia, eventual, și mi-a plăcut că s-a ținut foarte frumos, a spus doar să pună mâna la inimă cei care au o problemă spirituală pe care Domnul vrea să o rezolve în viața lor. Sau să ridice mâna sus dacă au probleme de sănătate și vor să se roage. Chit că, mă rog, și cu chestiile astea, eu personal nu sunt în principiu de acord, că am, să zic așa, primit o anume învățătură, merg pe linia aceea, nu agrez show-urile evanghelice. Show-urile evanghelice sunt pentru fire, sunt pentru, și dimpotrivă, cum spuneam, este un contraexemplu. Oamenii din afară, care sunt raționali, cum era patronul ăsta din seara asta, să-mi spună, bun, fă-mă să pricep cum e la tine, că uite, fratele meu a murit că s-au dus fiții peste el în spital, a scos doctorii la externat obligatoriu, că nu puteau ceilalți să stea de gălăgia astora, cu rugăciunile și cu, vezi, Doamne, ce minuni face Domnul acolo. Și peste 3 săptămâni a murit. Deci, eu personal, Da, din așa, păcate. n-am mulți prieteni, poate și pe grupul ăsta n-am prea mulți prieteni. Ok. da, dacă ai un prieten care nu lipsește nevoi, e de ajuns. Ceilalți, Da. Totuși, eu cânt cântarea aceea. Eu cred în vindecările divine. Da. Că El mă vindecase și pe mine. Asta nu înseamnă că nu cred. Dar Da, nu le da. ca Asta vreau să spun, că și eu cred, fraților, dar ceea ce se întâmplă pe teren, din păcate, de multe ori, e absolut dezechilibrat față de ceea ce Biblia ne învață. Știi? fraților, este ora 22:20. Să încheiem cu o rugăciune sfântă și Da. la corturile tale, Israele. Frate Cătană, mă auziți? Fratele Cătană are, ca și fratele Fedur, poezii bogate, dar se pare că nu ne aude. Frate Fedur, Da, ne aude, fratele. Costel ne aude. ok, frate Costel, n-ați fost de mult cu noi, vă invităm să faceți o rugăciune. Da. Nu știu dacă mai am timp de un comentariu, dacă îmi permiteți, mai este un minut. Păi vă ascultăm, cum să nu? Avem un om care a fost magician și s-a întors la Domnul și acum el se laudă că știe bine Scriptura și bajocorește tot mai mult cuvântul Domnului și pe frații pentecostali. Și i-am trimis mai multe mesaje și i-am spus așa: de ce nu te duci și tu ca Pavel la Petru și stai vreo 15 zile cu un om din ăsta a Domnului, un proroc a Domnului? Și i-am dat mai multe nume și i-am trimis: du-te, stai măcar vreo 10 zile, 15 zile, stai cu omul acolo, ca și Pavel, ca să te învețe. Și îmi place versurile care spune din poezia Tâlcuirea: ca unii spre a lor pierzare dau tâlcuire celor sfinte, cu omenească interpretare, lipsiți de-a Duhului lucrare, ei vin cu iscusit minte. Așa cum Petru ne arată, și aceasta e adevărat, că Evanghelia curată ne-a fost de sus din cerul dată, cuvântul veșnic inspirat. Și tot prin Duh se tâlcuiește a lui Dumnezeiesc citat. Dar unde Duhul Sfânt lipsește, sărmanul
om se rătăcește oricât ar fi de învățat. Clar. Băiatul ăla nu vrea să asculte, frate. El nu s-a întors, frate. Dacă nu vrea să asculte, lasă-l, că n-ai ce-i face. Este o problemă care o sesizat-o Zăgreanu zilele trecute, că dacă vine o celebritate oarecum la Domnul, îl și punem la amvon. Dar ăsta nu a crescut și nu știe Biblia și începe să facă pe apostol. E păcat, din păcate. Dar se laudă că știe Scriptura de număr. Să meargă 14 ani să învețe Biblia și apoi Pavel a fost trimis ca misionar. După 14 ani, măcar că cunoștea Vechiul Testament, a trebuit învățat de la început cum să se uite și în Vechiul Testament. Mai ales că să fie ucenic, că doar noi... Să fie ucenic, nu devine maestru, peste noapte devii maestru, nu ești ucenic. Da. Să încheiem cu rugăciune. Da, Doamne, Tată Ceresc, venim înaintea Ta și îți mulțumim pentru cuvântul care ni l-ai dat. Slavă-ți! Credem în tâlcuirea Ta, credem în minunile Tale, Doamne, ne-ai vorbit în atâtea moduri, îți mulțumim că ne-ai dat harul ca să înțelegem chemarea care ne-ai făcut-o, Doamne, Tată, ne închinăm înaintea Ta. Îți mulțumesc că m-ai căutat și pe mine și îți mulțumesc că mi-ai deslușit cuvântul Tău prin Duhul Tău ce Sfânt. Slavă-ți! Îți mulțumesc și pentru seara aceasta, Doamne, pentru robul Tău care l-ai folosit în această seară, Doamne, Tată. Și Te rog, dorim așa de mult, Doamne, cuvântul și adevăratul cuvânt, Doamne, să ajungă la cât mai multe inimi, Doamne, să înțeleagă, să priceapă. Cuvântul-i venit de la Tine, Doamne. Eu cânt numele Tău, laud numele Tău, Doamne, știu cântarea este a Ta, Doamne, și de aceea Te rog, nu mă lăsa să fiu o aramă sunătoare, un chimbal zângănitor. Peste buzele noastre, Doamne, ori de câte ori rostim numele Tău, Doamne, Tată, să fie plină de puterea Duhului Tău, Doamne. Amin. Te rog, peste robii Tăi când se ridică la altar, Doamne, lasă îndrăzneală, tot prin Duhul Tău ce Sfânt, Doamne, Tată. Tu cunoști nevoile poporului, Doamne, te rog prin aceasta să dai inspirație, Doamne, prin Duhul Tău cel Sfânt. Modelează-ne, condu-ne, Doamne, zidește-ne, mângâie-ne, Doamne, mustră-ne, Doamne, Tată. Și toate acestea le cerem în numele Domnului Iisus cu mulțumire. Amin. Da, mulțumim Domnului și pentru seara asta, mulțumim frate Ezechiel și fraților. O noapte binecuvântată, jos și frumoasă în continuare pentru cei de pe alte meleaguri. Amin. Domnul să fie cu voi.